Hai, salut! Episod nou, condus defensiv, sfaturi. Știi tu despre ce e vorba. Bun. Trecerea e liber. Eu mă duc dreapta. Cu ăsta mă pot băga, n-are treabă cu mine. Trecerea, am dat drumul la gaz. Continui. Evident am parcări aici pe dreapta. Mă uit să nu iasă vreunul. Merg cât mai pe stânga. Mă uit la toate stopurile. Îți sare în ochi când e un stop aprins, ceva, un marșalier aprins. Deși acum bate soarele pe stopuri, e mai dubios, dar fii atent oricum, clar. Sunt atent și dacă iese vreunul, în funcție de cât de tare a ieșit, cât de mult a ieșit deja din locul de parcare, îl las de obicei. Mai ales că aveam roșu în față, n-avea rost să mă grăbesc. La semafor iară distanță de o jumătate de mașină, să văd roțile din spate cum ating asfaltul, alul ăsta din față. Mă uit în spate să se oprească cei din spatele meu. Întotdeauna. La orice oprire, în orice fel de coloană. Nu accelerez tare, să rămân în spatele lor la distanța la care eram oprit. Încerc să măresc distanța între mașini, accelerând mai lent. Acum cineva oprește, încetinește, i-am dat drumul la gaz. Nu doar pentru faptul că au încetinit ei. Eu nu trebuie să mă opresc, să mă apropii de ei, doar pentru că au încetinit cei din față. Nu, încetinez și eu în același timp, încât să se păstreze distanța aia. Aici am depășit, am intrat în coloana asta și încetinesc și măresc distanța. Nu chiar trebuie să mă bag aici, de fapt. Iarăși, văd că am un camion în spate, mă opresc un pic mai departe de ăsta. Camionul sigur se oprește. În cazul în care nu se oprea camionul și mă lovea, aveam o distanță aici cât să nu îl lovesc pe ăla din față, să nu mă fac sandwich. De asta e scopul păstrării distanței în coloane. Aici semnalizez dreapta că nu intru în sensul ăsta și intru prin ăstălalt. Aici dau drumul la gaz, chiar am atins un pic pedala de frână, nicio problemă. S-ar considera, dacă aș fi accelerat, să zicem că mă grăbeam cumva, aș fi accelerat normal, ăia practic mi-au tăiat calea din dreapta, care au intrat în sens fără să-mi dea prioritate. Dar pentru că eu nu am accelerat și am mers constant, am mers încet, practic nu m-au deranjat cu absolut nimic și s-a fluidizat traficul mai bine și practic nu mi-a sărit nimeni în cale. Chiar mă gândeam ieri la chestia asta, cum demonstrez eu că am evitat foarte multe accidente, conducând defensiv. Și m-am gândit că de fapt nu așa trebuie să calculezi dacă ai evitat accidente sau nu. Trebuie să calculezi dacă observi că nu-ți intră nimeni în cale. Dacă nimeni nu-ți taie calea, nimeni nu face prostii pe lângă tine, aia înseamnă că ai condus defensiv. Dacă ajungi să nu ți se mai pară că cineva ți-a tăiat calea, înseamnă că ai condus fain. Ai condus relaxat, ai păstrat distanță, orice s-ar fi întâmplat în fața ta, lângă tine, în jurul tău, nu te-a afectat pe tine, deci ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic.
Și asta e. Semafor roșu, deja am dat drumul la accelerație, în spate n-am pe nimeni să încurc. Poate reușesc să prind verde. Mai accelerez un pic, adică stau constant pe accelerație acum. Iar mai dau un pic drumul. Deja am bag a doua, cu rev match. Și până ajung la mașina asta, ei deja pleacă. N-a trebuit să mă opresc. Asta înseamnă condus eficient. Dacă n-ai văzut video despre condus eficient și elegant, îl vezi pe YouTube. O să las un link în descriere. Aici nu mai am când să mă opresc să fiu așa, să prind verde, că clar sunt prea aproape de semafor și abia s-a făcut roșu. Mă uit la camionul din spate, mă opresc un pic mai departe decât normal, ceva de genul. El s-a oprit. Acum, de exemplu, dacă vreau, pot să mai înaintez un pic. Dacă e cumva o coloană foarte mare și contează să fie mașinile cât mai împachetate. Dar de obicei nu prea e cazul. Odată ce ești sigur că cel din spate s-a oprit, poți să te mai apropii de mașina din față, într-o coloană. Am obișnuit să merg numai cu 50 acum. Ăsta se bagă. Am frânat de mult. Ăsta nu se mai bagă. Pentru că a mers încet, ăla a putut să se bage, pentru că a anticipat, a văzut că merg încet, poate, ai ce groapă e. A mers previzibil, constant, încet, a putut să se bage fără nicio problemă, fără să încurce pe nimeni. Acum trebuie să fac stânga, o singură bandă pe sens. Semnalizez mai devreme decât de obicei, semnalizez de aici. Deși nu am pe nimeni în spate, semnalizez cât mai devreme ca să anticipeze ăla, să vadă ăla din spate, bă, ăsta va face stânga. Am încetinit lent, nu brusc deodată, e fix aici unde trebuie să fac stânga. Mă uit în spate, ăla din spate să se oprească, să nu mă lovească și să mă împingă în contrasens. Nu virez de volan până nu fac stânga. Asta e o variantă. O să mai fac câteva viraje la stânga astăzi, că am făcut un video pe tema asta și trebuie să fac niște proba practică, cum ar fi. Așa că o să mai fac, dar o să las în descriere la video ăsta și link către acel video. Aici am păstrez distanța, mult prea multe mașini pe aici, aglomerație, eu păstrez distanță cât mai mare. Aștept să văd ce face fiecare, unde vrea să se ducă, nu mă bag în sufletul lor. Aici, atenție, nu iese cineva, nu iese nimeni, foarte bine. Aici frumos, atenție. Vine duba de la fan. Încetinesc. Îmi zgâri un pic mașina prin crăcile alea, n-are nimic. Așa. Zone de astea industriale, încet, relax. Mașini parcate peste tot, oameni care vin, trec, pleacă pe toate direcțiile. Și cam asta e. Am ajuns la destinație. Revin. Hai că am revenit. Să vedem ce se mai întâmplă. Asta din față vine destul de tare. Nu o să avem loc aici, așa că încetinesc eu. De cele mai multe ori prefer să cedez eu prioritate sau spațiu sau orice, numai ca să nu am de-a face cu cineva care poate să fie insistent sau poate nu. N-am de unde să știu, așa că mai bine cedez și învăț de viață. Sunt relaxat.
Nu mă deranjează absolut deloc să las pe altul în fața mea sau înțelegi tu ce vreau să zic. Să vedem. Nu stau în spatele lui ăsta lipit de el. În cazul în care trebuie să dea înapoi un pic. Să aibă unde. Dau drumul la gaz. A treia, un pic de frână, atenție la giratoriu, la cei din dreapta. Aici semnalizez stânga, deși merg înainte ca să vadă ăștia să nu-mi intre în cale. Este una din acele tipuri de intersecții. Dar nu semnalizez înainte să intru în sens. Semnalizez imediat cum am intrat în sens și văd că vine cineva din dreapta. Atunci am apuc să semnalizez, mai ales că e destul de departe ieșirea la dreapta, să fiu sigur. Nu încurcă pe nimeni, nu deranjează pe nimeni, dar am pățit-o de atâtea ori, cum am început să semnalizez, cum s-a oprit ăla care venea din dreapta. Deci era clar că îmi intra în față, dacă nu semnalizam. Deși pe mine nu mă interesează, că oricum aș fi mers încet și oricum i-aș fi lăsat loc, dar am observat obiceiul ăsta la cei care intră în giratoriu din dreapta mea. Așa, se întâmplă chestia asta destul de des la anumite tipuri de giratorii, că nu toate sunt făcute la fel, în funcție de cât de largi sunt, cât de depărtate sunt ieșirile, intrările. Am un simț așa, nu e o anumită structură de giratoriu care mi se pare că funcționează cu semnalizarea la stânga când mergi înainte, dar așa simt eu, nu știu cum să explic exact. Încă n-am găsit un pattern, ceva, o chestie care să se repete la ceva, fie că e structură, fie că e nu știu ce e, habar n-am. Dar aici am simțit că e nevoie. Aici se îngustează. Când am trecut de pe o bandă baltă, m-am dus un pic mai în față ca să nu fiu prea aproape de cel din spate, să nu fac pe el să încetinească prea mult. Deci am intrat pe banda lui, dar am accelerat un pic ca să măresc distanța față de el. Și evident să păstrez dacă e cineva în față. Atunci trebuie să reduci un pic din viteză dacă ești prea aproape de ăla din față. Dar nu vreau să încurc în nicio variantă, nici să mă pun pe mine în pericol, nici să-l încurc pe ăla din spate sau pe ăla din față sau indiferent cum ar fi. Aici sunt la vale, ăsta nu merge decât cu vreo 40, n-are rost să mă agit. Dau drumul la gaz, merge singură, merg pe gratis acum. Un pic de gaz. Așa, trecerea e verde, nu mai e verde. Mă uit în spate, nu vine nimeni. Mă opresc un pic mai departe de trecere. Au venit în spate, sunt safe acum. Acum iarăși, cum am mai zis, e un moment în care aș putea să verific un mesaj, de exemplu. Și atâta. Mai departe. Mă uit acolo, poate mai e cineva care trece târziu. Deci astea sunt momentele în care ai putea să folosești telefonul dacă ai nevoie să citești ceva, chiar și să trimiți un mesaj în funcție de cât de mult ține semaforul, evident. Să cauți un număr de telefon, să dai un apel, să inițiezi un apel, adică, și așa mai departe. Bine, mai departe, ce am aici, acolo nu vine nimeni, eu mă duc tot înainte, mă rog, la dreapta, sau înainte, depinde cum se interpretează aici.
Am verde în față, nu știu dacă e cu 2 cifre, nu pare, nu se vede. Ba da, e cu 2 cifre, posibil îl prind, păstrez distanța. Am timp, e ok. Atenție și de jur împrejur. Poate să fie cineva care trece pe roșu. E super periculos. Să treci, când este verde deja într-o intersecție, să treci pe verde cu 50-60 la oră prin intersecție este destul de periculos, pentru că evident vor fi unii care trec pe roșu. Mai ales dacă văd că nu prea trec mașini, o secundă, două, pentru că s-a golit ce era la semafor și mai venim doi, restul care trec pe verde direct. Și s-ar putea în intervalul ăla, în fereastra aia de o secundă, două cât o fi, să treacă cineva pe roșu. Mi-e foarte frică de intersecțiile astea, așa că trec încet, chiar dacă am 40, 50, 60, scad la 50, 40, chiar mai puțin, ca să am timp să mă uit la intersecții și în caz de ceva să pun o frână. Niciodată nu traversa intersecția cu viteza maximă legală. Evident, cu puține excepții, unde ai vizibilitate din timp foarte mare. Uite, ăsta, de exemplu, în mod normal, mi-a tăiat calea. Nu mi-a dat prioritate, dar pentru că am mers încet, cum am mai zis, constant încet, nu m-a deranjat cu absolut nimic. Nici nu pot să consider cumva, e de uitat, cum s-ar zice. Nici măcar nu mă gândesc a doua oară la ce a făcut ăla. Aia înseamnă că am condus defensiv. Aici pot să bag și a 5-a, de exemplu. Sunt la vale, nu solicit motorul cu nimic. Am ținut accelerația la fel. Apăsată, nu cer mai mult, nu cer mai puțin. Deja aici am dat drumul. Încercăm să mergem eficient. A 4-a, frână de motor. Ia să vedem, poate nu trebuie să frânez deloc. Am pus un pic de frână. A 3-a acum. Continui cu a 3-a, nu continui cu a 3-a. Bine, n-a fost să fie. Am ridicat ușor frâna, să nu bruschez când mă opresc. Adică nu faptul că am ridicat ușor frâna, faptul că o ridic în timp ce mașina încetinește, eu tot ridic din frână. Dacă vrei să afli la ce mă refer și vrei să înveți limo stop, oprirea de limuzină, cum se zice, în descriere o să las link-ul către video acela despre care am mai vorbit și mai devreme, cu condusul eficient și elegant. Acum intersecția asta cam blochează, dar fiind distanța destul de mare aici, intrarea practic asta e destul de departe, e ok, pot să mă duc. Adică aveam loc să mă opresc acolo în intersecție dacă era ceva. Ăsta îl las să intre, doar am atins un pic frâna. Ambulanță undeva, nu văd, nu avem nimic pe trecere. Ăsta nu iese încă. Nu vine încoace ambulanța. Ăștia vor să iasă de pe strada laterală. Prefer să-l las pe unul din ei. Poate facem un fermoar. Ala și pe al doilea, n-am pe nimeni în spate, nu țin pe nimeni. Eu nu mă grăbesc acum, așa că chiar nu contează. Acum a venit cineva în spate, deci s-a nimerit. Trebuie să fii foarte atent și la chestia asta. Dacă lași pe cineva să intre, să nu încurci chiar toată coada din spate să se apucă. Uite bă, dar de ce nu l-ar lăsa să intre acolo? Nu. Nu sunt atenți șoferii, nu sunt atenți la mașinile de lângă ei. Numai un pic acolo ce se vede în față, nu se uită nici foarte departe, nu se uită nici în oglinzi, nu se uită nici în laterale. Mă uit în spate aici să se oprească ăla din spate.
Că sunt convins că mulți ar lăsa alți șoferi să intre de pe bandă pe alta, în fața lor sau așa ceva, dar nu-i văd. Nu știu de ce. Ori mulți chiar nu vor să lase, ori mulți nu se uită, pur și simplu. Și dacă nu se uită, nu-l vede pe ăla că vrea să intre, nu-l vede că semnalizează, nu-l interesează, nu știe nimic. Nu știu care e fenomenul, dar se întâmplă oricum. Deci dacă lași pe cineva să intre de pe o stradă laterală, cum ar fi aici, încearcă să nu faci chiar oriunde și oricum. Eu deja m-am oprit sau trebuia să mă opresc, e ok. Nu era nimeni în spatele meu, oricum n-a pornit nimeni din spatele meu, nu s-a pus în mișcare deja ca să poată ca să trebuiască să se oprească și așa mai departe. Alegeți momentul cel mai potrivit. Nu orice moment e potrivit pentru chestia asta. Dar dacă tot stai să te oprești, dai să te oprești, că e coadă, că e semafor ceva, poți să lași pe cineva să intre. Dar nu sta foarte mult, adică nu lăsa 2-3 mașini să intre, de exemplu. Că s-ar putea să-l ții pe ăla din spate. Dacă încep să plece mașini din față, intră 2-3 mașini din lateral, ăia din spate tot așteaptă după tine să pleci, știi? Măcar lasă doar una. Eu așa fac tot timpul. Las una, las pe prima care dă să intre și restul să-i lase alții, știi? Cumva încerc să promovez regula asta a fermoarului. Uite, ăla face stânga de pe banda. Două, ăia acolo n-au loc. Deci acum, de exemplu, ăștia o să-mi intre în cale. Ia să vedem care din ei. Ăsta. Eu am mers încet, nicio problemă. Nu consider că mi-a intrat în cale. Nu consider că mi-a tăiat calea, nu mi-a dat prioritate sau orice altceva. Nu mă interesează absolut deloc. Mă dau mai așa un pic că iese ăla pe lângă camion. M-am uitat, evident. Bine, m-am uitat în asta. M-am uitat să nu fie cineva acolo, evident. Dar pentru că mă uit foarte des în asta și e foarte largă, nu e aia normală a mașinii, aia e în spatele ei, asta e peste și e foarte wide. Adică mă văd și pe mine aici în colț, văd și tetiera asta, văd tot aici. Și sunt obișnuit cu felul în care arată, că oglinda normală arată cumva vederea 1 la 1. Nu mărește, nu depărtează, nu face nimic de genul. Asta, practic, depărtează. Cumva ca alea micuțe de pe oglinda laterală. Dar m-am obișnuit foarte bine, înțeleg perfect unde sunt mașinile și la ce distanță sunt și așa mai departe, să pot să mă oferesc de ele. Ia să ne prindem aici verde, încă sunt pe frână, s-a doua, nu. Acum s-a întâia în mișcare, fac un rev match și am plecat. Deci ar trebui să mă bag pe banda asta la altă. Așa. Se îngustează drumul, mă uit la aia de acolo, niciunul nu semnalizează, super. Ăsta a semnalizat, e bun. Ce înseamnă să nu semnalizezi stânga când faci stânga în giratoriu? Îi faci pe ea de pe partea opusă să se gândească ce faci tu, în loc să poată să treacă dacă nu faci stânga. Asta e. Atâta se poate. Mulți o fac, mulți nu o fac. N-am numărat acum, n-am făcut un test, să zicem, dar din ce mi-aduc eu aminte cu memoria mea handicapată cum e ea, cred că jumate o fac, jumate nu. Ceva de genul e. Dar nu pot să... Poate o să fac odată un test din ăsta. Să mă pun într-o intersecție și filmez. Să văd câte mașini semnalizează stânga dacă fac stânga în giratoriu. Ar fi interesant de făcut un sondaj așa. Eu mă duc aici. Mi-am lungit poate un pic drumul doar ca să filmez un pic mai multe situații. Aici am mare grijă că sunt care vin foarte tare, e la vale, s-ar putea să intre pe contrasens un pic de pe drumul ăsta de aici. Bun.
Foarte nasol să te asiguri intersecția asta, trebuie să te uiți prin geamul din spate. M-a lăsat asta foarte frumos din partea lui. S-a dat la o parte. Bun. Semafor. Camionul ăsta e dubios aici. Ok, nu pleacă.